România, nordul țării cu un sugetul pe hartă. Sunt băieții care te fac să treci la plată pentru glumele proaste ce le-ai avut, faptele ce le-ai făcut. Mai bine fi tăcut. Aici e pe viață și pe moarte scapă cine poate. Dă-te la o parte, nu facem cu nimeni parte. Nu dăm înapoi, suntem gata de război. Suntem ăia care te trimit în viața de apoi. De la dublu pic la GSK, riposta sau loial. De la noi antidot lovim mortal, cu total. Că sunt probleme mondene, clădini imperite sisteme. Știi că toți avem același sânge sighetean în vene. Păi nene, stai așa, venim să luăm tot. Sunt pretenden la titlu, reprezint albidot. Am aceeași dorință vie să pun sighetul pe hartă. Și de fiecare dată, frate, știi că facem artă. Direct în România, nordul țării pun sighetul pe hartă. Sunt băieții care te fac să treci la plată. Dă-te la o parte, nu facem cu nimeni parte. E pe viață și pe moarte, scapă cine poate. Odată treaba asta peste cap, zic stai că trag împreună cum și te fac să îngenunchești. Știi că n-ai cum să ne oprești. Vreau să pun un sighetul pe hartă fără niciun dub, dar să te fac să treci la plată. Că o dau pentru ai mei și în mod direct pentru tine obligatoriu te fac să bagi la cap aceste rime. De frustre fapte nu facem cu nimeni parte. Zi un sighet, totul tu la plat, tu la moarte. Așa că am venit să luăm exact ceea ce trebuie. Încă de la început, cei mai buni în meserie, dar la fiecare capăt există câte un lacăt, la o ultimă dorință. e și o ultimă speranță. Realitatea e trucată, campionii stau în umbră. Scara e mascată pe o scenă, nu prea simplă. Nu e niciun ajutor, nu e niciun sfat de dat aici. Nu e nicio lege, doar un nume adevărat. Știu că te doare când îți injectezi rime cu substanță tare. Aparențele pot fi înșelătoare. Nici acum nu-ți vine să crezi cum te abordezi. Când o rimă după rimă te fac să vibrezi. Dacă ar vrea să mă oprești, mai bine mă ocolești. Aici nu-i de bine, du-te acasă să tocești. Așa că n-o faceți cu mine pe deștepții, că eu sunt ăla ce vă predă povestii. Curente noi dau zidurilor personalitate. Cuvintele nu sunt spuse, acum sunt grafate. Respect for you, respect celor care sunt în stare, stau în picioare și susțin noua mișcare. Nu mai se pare, acum totul serios, e pe bune, nu e loc de cume. Nivelul se ridică, nu mai ține cont de lume, nu mai ține cont de nume, de renume sau de vreun handicap anume. Direct în România, nu din țării pun sighetul pe hartă. Sunt băieți